s-au bucurat și de prezența lui Moș Crăciun la sărbătoare. Vă-i frig? Da. Dar ce faceți ca să vă încălziți? Dansăm, alergăm. Este pentru prima oară când sunt la așa un concert frumos. V-a plăcut? Mi-a plăcut foarte mult acest concert. Am cântat cu ansamblul Datina, Colinda și băieții au hăit. Și eu cred că este un obicei foarte frumos de a umbla și a colinda. Anul acesta este pentru prima dată când locuitorii din Pelinia au parte de carnavalul de Revelion în aer liber. Am invitat colectivele din sat, colectivele de la instituțiile și școlare și preșcolare, care au putut, doar din cauza frigului, vedeți că s-au prezentat așa cei mai mijlocii. Am făcut un sondaj cu tineretul, cu toți elevii și toți au dorit ca anume acest Revelion să fie anul acesta pentru prima dată la aer liber. Petrecerea din centrul satului a costat primăria aproape 3.000 de lei.